个。 Ja, många. Nå, ja. Det ska ta länge.大牙去做不吃把煎熬的去菜了，去东西的话呢，你也定个吃来结束，按个跑到2克，我个马到20，你是弄吧那是，
Cofe, tu ce mă, toba nu mai nață. Dă-mă zoi că casă în dora, țica ținire și în vană. Aterice, ale ce că n-am cacă. Tu ce că panucă. Sulu ce că sazăcă. E podala tana, dawa khanda. Dawa la dagar khunda. E modala tana, nima khanda. Nima la nyagar khunda. Di jencha ke do dorje twalo. Chesu dorje twaisa. Danda de toje chalasi. Muche toje chiri. Aku me aginda do tsada moje le tito zinu bana. Denim nala chuso la chuso. Rolo no ke tarna ki parte. Diga nala na tsa me go gzula ko kame. Yelum benju me tedar shukunto. Darjen bezon chuchu ka tado ko se kedo nala. Shunga tanda yila. Le. Hey.